Ce-ai făcut? M-am călcat pe mine! Unde să te duc? La gagici. Și ce te faci tu la gagici? Le putuse. Să le? Pup. Să le pupi? Da. Pe cine să pupi? Pe toate gagice. Da? Da, hai, du mama. Te ducem la gagici. Mergem. Bine? De la gagice, pup. Mama, aude gagici. Cine-i buba mică, mă? Eu. Și câți ani are buba mea mică? Și știe să spună alfabetul la 2 ani și 10 luni? Da. Ia să auzim. A, P, P, C, D, E, F, H, I, J, K, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, T, C, U, V, W, X, Y. Y, Z. Bravo, mămica! Și să numeri până la 10, știi? Lasă să numai asta, să nu cazi. Hai, numărăm până la 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și invers? 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Bravo! Și în engleză mai știi să-mi numeri? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Și în maghiară, știi? Hei. Harum, mit, hut, hot, hip, mult, silent, fi. Bravo, mămică! Și gama? Do, re, mi, fa, sol, la, si, do, si, la, sol, fa, mi, re, do. Ia spune, poropopircăriță. O pircăriță. Mai spune o dată. O pircăriță. Bravo. Motocicletă. Motocicletă. Teleenciclopedia. Enciclopedie. Locomotivă. Locomotivă. Bibliotecă. Bibliotecă. Autonomiști. Autonomiști. Ce culoare are apa? Nu are culoare incolor, mama, nu are culoare. Bravo, mămica. Și cum se spune OZN? Cum? Ce e OZN-ul? Obiect zburător neidentificat. Bravo, mămica. Și mai știi să-mi spui cu papagalul? Un papagal. Bal, te pic, un pic, un pic. Bravo. Acum știi să spui cu cocostârcile? Ia spune, 2 Cocostârci, deci cocostârci, ce sunt cocostârcărie? Mama nu știe, nici tata e. Nu știu ei, Dane, numai îngerașul meu frumos, de 2 ani și 10 luni. Dar ea știe de mult lucrurile astea. Știu, și eu știu. Da, Noi suntem... Da, să scriu. Vreau să scriu. Îmi dai un pusi? Trimite așa. Te iubesc mult, puiule. Da, aparatule. Da. So funny.
Take the phone. Can I have it back? Thank you. Ia zi, tati, mac. Cum faci rața? Zi, mac. Mac. Zi, mac. Păi zi-l. Cum? Macac. Mac. Ce faci? Cum, tati? Ia zi mai tare. Cum faci rața? Mac. Și mai cum? Mac. Macac. Mac. Zi tare. Zi, mac. Ia zi și lui Sorin cum faci. Macac. Mac. Și ursul cum faci. Mu. Și porcul. Și vaca. Și oaia. Și rața. Mac. Macac. Bravo! Salut, tata. Long. Unde să te duc? Și ce te faci tu la gagici? Să le? Să le pupi? Pe cine să pupi? Da? Te ducem la gagici, mergem. Bine? Mama aude gagici.